Sâmbătă 28 octombrie au fost desemnați cei 6 câștigători de la Facultatea de Silvicultură din cadrul Universității Ștefan cel Mare, care vor beneficia de burse Schweighofer de 8.000 de lei pentru întregul an universitar. Câștigătorii burselor au fost desemnați de o comisie alcătuită din profesori de la facultate în urma unui concurs ce a cuprins o probă teoretică și una practică. De 3 ani, compania Holz Industrie Schweighofer, cel mai mare investitor Greenfield din industria de prelucrare a lemnului din România, susține tineri dornici să facă performanță, tineri ambițioși care vor să-și construiască o carieră stabilă și care depun eforturi considerabile pentru a performa. Compania este partener al instituțiilor de învățământ și în anul universitar 2017-2018 acordă un număr de 24 de burse lunare studenților cu rezultate remarcabile în domeniul silviculturii și ingineriei lemnului. Fiecare bursă are o valoare totală de 8.000 de lei pentru întregul an universitar. Pentru a performa, o industrie are nevoie de specialiști adevărați. Holz Industrie Schweighofer, dând dovadă de responsabilitate socială, investește și anul acesta în această pepinieră deosebită de specialiști silvici, care este Școala Românească de Silvicultură. Astfel, pe lângă faptul că am ajutat la dotarea laboratoarelor de specialitate din fiecare facultate cu instrumente de cercetare foarte performante, și anul acesta oferim un număr de 24 de bulse pentru studenții facultăților de silvicultură din țară. Fiecare facultate având alocat un număr de 6 burse pentru fiecare student. În final, sperăm că acest ajutor oferit studenților, atât ajutor pe ceea ce înseamnă parte financiară, cât și pe parte de informații, va duce ca studenții de astăzi să fie viitorii specialiști de mâine, care vor veghea ca industria lemnului să fie una sustenabilă și în viitor. Câștigătorii burselor au fost desemnați de către o comisie alcătuită din profesori de la Facultatea de Silvicultură în urma unui concurs ce a cuprins o probă teoretică și una practică. Inițiativa companiei Holz Industrie Schweighofer de a acorda burse studenților merituoși a fost extrem de apreciată de membrii comisiei, care au arătat că în acest fel este încurajată performanța. O inițiativă bună pentru că am constatat că lipsește provocarea până la absolvirea celor 4 ani de licență. Studenții nu au niciun fel de provocare profesională. Și din acest punct de vedere este o măsură binevenită pentru că stimulează o dată în plus, cel puțin pentru următorii un an, doi, trei, pe care îi mai au de petrecut în școală. Holz Industrie încurajează performanța în acest fel? Prin acest concurs încurajează performanța. Încurajează performanța și prin alte măsuri pe care le iau. Consider că această inițiativă este o inițiativă bună. În principiu se stimulează performanța la Facultatea de Silvicultură și se asigură condiții bune pentru studenții noștri, pentru studenții merituoși care participă la aceste burse. Comparativ cu anul trecut, consider că atenția pe care studenții o acordă acestor burse este mai mare, fapt certificat și prin numărul de participanți în acest an la bursele Holz Industrie Schweighofer. Astăzi sunt 20 de studenți, 10 studenți sunt de la anul 3Z, 6 studenți sunt de la masterat, iar 4 studenți din anul 4. Astfel, sâmbătă 28 octombrie au fost desemnați cei 6 câștigători de la Facultatea de Silvicultură din cadrul Universității Ștefan cel Mare din Suceava. Aceștia sunt Andronache Eduard Titi și Barbă Cosmin Marian din anul 3, Leșan Ilarie și Știrbu Marian Ionuț din anul 4 și Corjin Mihai Alexandru și Dănilă Alin Andrei de la programul de master anul 1.